știi, una dintre greșelile pe care noi le facem este că ne comparăm mult prea mult cu democrații de sute de ani. Măi, și ei au trecut prin astea și uite, democrația e o chestiune care se apără zi de zi și e foarte ușor de pierdut. Cred că marea problemă de fapt, dar nu este neapărat cum vedem noi statul, ci cum statul ne-a văzut pe noi. Primul miros de care mi-aduc aminte în activitatea mea e carne de omarsă. Da, erau conflictele interetnice în acea perioadă în care se punea foc, efectiv la modul propriu. Noi ne duceam atunci să acompaniem zonele și să acompaniem victimele și toate lucrurile astea și vedeai efectiv oameni fumegând. Toate lucrurile alea care, într-un fel sau altul, s-au transformat în comportamente pe care în momentul de față le vedem în societate. Că de asta nu avem gândire critică. Noi n-am fost obișnuiți să avem gândire critică. De asta, spre exemplu, noi nu dezbatem, noi ne certăm. Deci, repet, înainte să te gândești la ce a făcut statul, uite-te la tine. Ai o vârstă, ai o experiență, ai avut acces la o tonă de mecanisme de schimbare socială. Corect? Asta era. Nu ți se testa capacitatea de analiză, ci capacitatea de redare. Nu e nimic nou. Absolut nimic nou. Dar dacă tu nu adresezi rănile alea, logic ele se perpetuează. Da. Cred că marea problemă pe care noi o avem în momentul de față este încrederea în stat și în instituțiile sale, dar care se construiește la nivel micro. Salutare tuturor! Bine v-am regăsit în cel de-al doilea episod al seriei pe care noi am numit-o Pe ce lume trăim, o serie în care încercăm să ne prindem și noi un pic mai bine ce se întâmplă cu societatea românească, dar nu numai, zilele astea și cum navigăm mai bine tensiunile pe care probabil majoritatea dintre noi le-au simțit în ultima perioadă, probabil că încă le resimțim și cum putem, poate, să venim împreună la final de zi și să reușim să ne concentrăm mai mult pe ce ne aduce împreună decât pe ce ne diferențiază. Am început seria cu perspectiva psihologică, pe care Paul a explorat-o alături de Petronela Rotar și de Raluca Anton, iar astăzi eu sunt ultra bucuroasă să explorez perspectiva sociologică alături de Gelu Duminică. Gelu, mă bucur enorm că ești astăzi în studio cu mine. Mulțumesc tare mult. Big fan, să știi. Când eram tânăr. Te încânta. Acum că-s bătrân burtos. Da. E totuși o realitate a mea, cel puțin. Tare, pentru cei dintre voi care nu-l cunosc, Gelu este sociolog și director executiv al agenției Împreună. Înainte să intrăm în povestea asta a tensiunilor pe care le parcurgem în perioada asta, Gelu, tu mi-ai zis că ai început agenția acum 25 de ani. Eu am venit pe urmă, okay. Deci eu nu sunt fondator, eu sunt executiv. Agenția a fost creată în 99, eu am venit în 2000, ca voluntar în acea perioadă, da, tânăr student, dornic să învăț, da, am venit ca voluntar și uite, după 25 de ani sunt încă acolo. Excelent. Ce te-a motivat la momentul respectiv? În facultate la noi ești îndrumat să faci practică pe timpul facultății, da, având chiar materie de studiu, da, zona asta și materie de evaluare. În primul an am ales să mă duc în instituții publice. Da, învățasem eu despre abordare centrată pe nevoile clientului, vulnerabilități, etc. Și am zis, interesant, hai să mă duc. Și când am văzut cum se lucrează în instituțiile publice, eu, student tânăr, vedeam diferența între ceea ce mi se preda și ceea ce era în realitate. Și am zis, hell no, pentru mine nu e. Și în al doilea an am decis să mă duc către lumea ONG-urilor. Și gagica mea din acea perioadă, da, alesese să se ducă în această fundație. Și pe principiu, pe drumul pe care mi-e drag treabă n-am, dar cale îmi fac, da, am zis hai să mă duc și eu. Nu a contat numai asta, ca să fiu foarte onest, dar ce conta și faptul că se ocupa de dezvoltare comunitară participativă. Eu citisem literatura anglosaxonă în domeniu, se ocupa și de romi, mi-am zis, interesant, da, și am zis, hai să mă duc, dar cred că undeva 60% a contat ce ți-am spus mai devreme, dar relația. Hai să zic. Și am ajuns în fundație
Profesorii mei au sunat atunci pe fosta directoare, prima directoare a fundației și membru fondator, care din păcate nu mai este, și au zis, vă trimitem un student bun, puneți mâna pe el. Și când am ajuns la fundație, da, Maria Ionescu, că așa o chema pe membra fondatoare, da, a venit direct la mine și mi-a zis, te angajăm. Și am zis, nu. Cum să mă angajați? Adică sunteți nebuni. Eu eram muritor de foame la modul propriu în perioada aia, însă eu am crescut cu ideea că dacă îți place ceea ce faci, cu adevărat, da, devii bun. Dacă nu-ți place ceea ce faci și în momentul în care te trezești dimineața să te duci la muncă, începi să înjuri și pe principiu timpul trece, leafa merge, nu te dezvolți. Eu credeam în dezvoltare și așa mai departe. Ai mai susține ideea asta? Da, 100% și acum. Da? Și în momentul în care m-am dus acolo, Maria mi-a oferit, de când m-a văzut prima dată, mi-a zis, tu ești gelul? Da, împărate. Da? Zice, bun, te angajăm. Și am zis, nu, mulțumesc, dar nu se poate. Păi îți oferim un salariu care era imens pentru mine în acea perioadă, gândește că era 99, sfârșit de 99, început de 2000. Și am zis, nu, exclus, da? N-am de gând să-mi vând sufletul pentru bani, știi? Și i-am zice, interesant, îmi spui tu când vrei, da? I-am zis, nu, eu vreau să rămân voluntar, bine, și îmi spui tu dacă vrei să rămâi aici sau nu. Și după 6 luni în care am stat la program, efectiv, deplasări, știam fundația mai bine decât stafful, m-am dus la Maria și am spus, gata, m-am hotărât, eu vreau să rămân în fundație și am zice, bine. Și mi-a oferit din nou acel salariu monstruos, pe care eu l-am refuzat din nou. Da? Și am zis, nu. Era al doilea salariu din grila de salarizare din fundație. Și am luat al doilea salariu de jos. Da? Pentru că, mi-era teamă să nu fure banii capul. Eu copil amărât, mă vedeam cum purcoi de bani, București. Așa aveam șocul Galați versus București, care era, da, deci când am văzut că eu trebuie să fac 40 de minute cu autobuzul să ajung dintr-un loc în altul, am zis, trăiți arție, unde sunt, da? Și asta odată, 2, mi-era rușine să mă uit la colegii mei. Da, pentru că conștientizam încă de atunci că lucrul ăsta ar fi fost o presiune fantastică asupra mea, din partea tuturor. Presiune care nu mi-ar fi dat voie să mă dezvolt. Și atunci am ales tehnica pașilor mărunți, numește-o meritocrație, numește-o cum vrei tu. Da? Și mulțumesc lui Dumnezeu, n-a fost o decizie greșită. Din fericire. Dacă te uiți astăzi, 25 de ani în urmă, ce ai zice că e diferit în cum funcționează agenția, respectiv tot ecosistemul din jurul ei față de momentul ăla? Multe. Da. Fundația este în momentul de față una dintre cele mai active organizații din zona de drepturile omului și pe zona de minorități. Da, și societatea este cu totul și cu totul alta. Adică știm, noi avem o axiomă în teorie sociologică care spune că un comportament depinde de context, de situație. Nu poți să compari contextul României din 2025 cu ceea ce se întâmpla în 2000. Uite, ca să dau doar un mic exemplu, primul miros de care mi-aduc aminte în activitatea mea e carne de omarsă. Da, erau conflictele interetnice în acea perioadă în care se punea foc, efectiv la modul propriu. Noi ne duceam atunci să acompaniem zonele și să acompaniem victimele și toate lucrurile astea și vedeai efectiv oameni fumegând. Așa ceva în momentul de față nu prea mai pare posibil. În 2000, dau un exemplu, homosexualitatea era incriminată. Te duceai la pușcărie. Ultima persoană încarcerată în România, 1998. Pentru apropo homosexual, nici măcar pentru o ofertă de a avea o relație sexuală cu o persoană de același gen. O femeie a fost ultima persoană încarcerată. De-abia în 2001 s-a dezincriminat.
Adică și acum am avut, uite, zile trecute Pride cu 30.000 de oameni pe străzi. Adică sunt atât de multe că ar trebui să scriem 2 studii doctorale pe subiect. Nu se compară, însă am plecat de acolo, reminiscențe încă avem o tonă de lucruri, însă România arată cu totul și cu totul altfel. Te întreb asta și pentru că mă uit în jur și văd că apare tendința asta de a ne uita cu nostalgie în trecut sau de a spune nu s-a schimbat nimic, e la fel de rău cum normal. Era. Uite, tu, dacă ești într-o relație, în momentul în care te cerți cu partenerul tău, partenera ta ce ai tu acasă, da? În momentele de tensiune folosești niciodată foarte des. Niciodată n-ai făcut. Întotdeauna ai făcut. Întotdeauna. Tu cu măta, știi? Știi? Da, e uman. Dacă ai sta, știi, și dacă am fi echilibrați la minte și la suflet, n-am folosit niciodată, știi? Că ne-am dat seama că e o prostie să spunem niciodată, că nu e adevărat, nu e susținut de fapte. Însă, nu, natura umană are și astfel de mizerii. 2, noi am văzut, și aici ajung în zona mea, noi am văzut tipul ăsta de niciodată și în viața noastră. Părinții noștri când se certau spuneau niciodată. Întotdeauna. Da, în jurul nostru. Vezi, și tu ai spus acum întotdeauna, spuneam niciodată. Da. Adică toate lucrurile astea se spuneau, știi? Și atunci noi am preluat, conștient sau inconștient, anumite modele comportamentale pe care în momentul de față mulți dintre noi nici măcar nu le conștientizăm ca fiind greșite. Pentru că, din păcate, uitându-ne și acum în jur, vedem anormalul transformat în normal. Da? Adică asta e normă. Bă, când te cerți, îi spui de măsă, îi dai toate lucrurile, da, uite, îi mai dai o palmă, violența domestică, o faci idiotă, proastă, tâmpită. Ce i-am spus, mă? Păi n-am bătut-o, i-am adus bani acasă, da? Ele sunt reminiscențe culturale, știi? Adică, prin cultura în sociologie înțelegem tot ce ni s-a transmis non-genetic. Și nouă non-genetic ni s-au transmis o tonă de rahaturi pe care le-am primit în atât de multe forme încât nici măcar nu realizăm. Uite, statutul femeii în societate, că tot e dezbaterea asta cu violența domestică acum. Uite, reia poveștile copilăriei tale. Alea pe care ți le citeau părinții sau pe care le citeai tu. Și să vezi ce statut avea femeia acolo. Cum trebuia să fie femeia? Cu minte, harnie, exact, conformă, să spună ca tasul, bărbatul era șeful. El trebuiau să fie salvate de bărbați. Da. Bărbatul trebuia să fie puternic. Da, bărbatul nu trebuia să plângă, femeia trebuia să plângă. Da, femeia avea ca drept valori fundamentale îngrijitul celorlalți. Să lipească cuptorul, să aibă grijă de câini, să curețe copacul și așa mai departe. Bărbatul trăgea cu arcul, se bătea cu zmeii. Și dacă, știi, nimeni nu le decodifica. Te uiți pe urmă la Fefeleaga, Moara cu noroc, toate rahaturile alea pe care noi le-am învățat. Puiul, Brătescu Voinești, mama, am plâns la puiul de mi-a zărit cămeșa de pe mine. Da? Ce învățai în puiul de fapt? Să asculți. N-ai ascultat, mori, nașpa. Și fii atent, te și lasă ăștia în spate. Da? Adică dacă stai și te uiți, multe lucruri pe care noi le primeam din jur erau nasoale. Da? Și au efecte acum. Te duceai în factorul de socializare secundar, școală, și învățai să stai cu mânuțele la spate, să fii la fel ca ceilalți. Chiar dacă ți-e poftă de ceva și vrei ceva, dacă te duci în vizită, nu spui. Primeai indicatoare peste palmă dacă răspundeai fără să te întrebe sau fără să ridici mâna. Și da, chestia simplă, tu erai copil, primul lucru, da, în general, nu se înțelege că era peste tot, da, dar în general primeai instrucțiuni de la părinți. Vezi să nu mă faci de râs. Da? Să nu ceri, să nu faci, să nu trebuie, să nu... Stai acolo. Unde te-am pus, acolo stai. Pentru că asta era cumințenia. Cumințenia era conformismul. Dacă ne întrebam profesorii ceva, deveneam impertinenți, învățam comentariile pe de rost, da, trebuia să repetăm, eventual să avem o intonație. Tovarășa Elena Ceaușescu, da? Și așa mai departe. Toate lucrurile alea care într-un fel sau altul s-au transformat în comportamente pe care în momentul de față le vedem în societate. Că de asta nu avem gândire critică. Noi n-am fost obișnuiți să avem gândire critică. De asta, spre exemplu, noi nu dezbatem, noi ne certăm.
Și cearta înseamnă antagonizare. Bapa mătii. Știi? Și toate lucrurile astea. Pentru că noi n-am avut cultura dezbaterii. Noi n-am înțeles că, de fapt, diferența de opinie nu înseamnă că am ceva cu tine. Da? Și la noi, cine nu-i cu noi, e împotriva noastră. Da? Pentru că așa am fost obișnuiți. Repet, dacă noi spuneam, doamne profesor, doamne, n-am înțeles. Bă, ești prost. Taci de gură. Gata. Venea părintele și zicea, doamnă, bateți-l. Că eu îl bat acasă. Dacă dați-i peste ochi. Și educația se făcea cu arătătorul în mână peste tot. Da? Adică trebuie să înțelegem că la noi multe metehne actuale le avem de multă vreme. Uite, violența care nu e percepută ca violență, ci ca formă de educație. Unde dă mama crește, nu? Nu, e mai periculos de atât. Dar bătaia e ruptă din rai. Ce înseamnă raiul? Unde, cum să spun, bunătatea, frumusețea absolută. Păi dacă bătaia e de acolo, ești ce? Bătaia e bună. Da? Adică noi am transformat niște chestii pe care acum le decodificăm ca fiind forme de traumatizare și așa mai departe. Noi le-am decodificat cu totul și cu totul altfel și le-am promovat. Durează până suntem de-abia în faza în care le chestionăm. Da. Da. Și îmi vine să zic aici că are și sens să le fi decodificat cu totul și cu totul altfel, că altfel ar fi trebuit să fim complet conștienți de faptul că părinții noștri ne lovesc, că sunt violenți cu noi, că la școală profesorii nu ne oferă spațiu pentru a avea gândire critică și ne-am fi dat seama că iubirea și acceptarea nu prea populează mediile. Nu aveam cum să ne dăm seama, pentru că atunci iubirea însemna și chestiuni de genul ăsta. Adică nu se înțelege că părinții nu ne iubeau. Ne iubeau, dar aveau o formă foarte ciudată de a iubi. Da? Bun, ei nu ne mai băteau cu biciu, cum erau ei bătuți. Ne băteau cu palmă. Sau ne înjurau. Sau ne traumatizau emoțional. Că noi trauma emoțională, dă-o dracu, ce aia? Da? Adică n-a vorbit cu mine 2 zile. Bine, ce mi-a făcut? Noi n-am înțeles chestia asta, pentru că n-aveam de unde să le înțelegem. Da, uite, tăcerea e o formă de violență. Da, acum spunem că da și știm foarte bine. Uite, noi doi, dacă suntem în cuplu și tu nu vorbești cu mine 2 zile, nu ne simțim bine. Și în cazul e o atmosferă de o tai cu cuțitul, da? De cât de grea e, știi? Dar, bă, nu te-am bătut, nu te-am înjurat, nu te-am spurcat, n-am zis nimic de asta, nu vorbesc cu tine. E o formă de violență? Sigur că e o formă de violență. Da, și literatura o arată ca atare. Dar noi atunci n-aveam, repet, un comportament depinde de context și de situație. Contextul atunci așa era. Ai noștri au făcut ce au putut. Cât au putut. Au chestionat cât au putut în condițiile lor. Cred că rolul nostru este să chestionăm și mai mult. În condițiile noastre, cu limitele noastre. Da, ai copiii noștri și mai mult. Uite, se numește evoluție. Sau pentru unii involuție. Că uite, marea dezbatere între conservatorism și progresism. Dacă ne uităm la toate lucrurile astea pe care le-ai povestit tu, Gelu, și la modul în care facem alegeri, inclusiv când vine vorba de a ne alege liderii politici, cum ai zice că ne impactează faptul că am învățat să stăm cu minți în banca noastră, să nu contestăm modul în care ne alegem liderii? Aș mai adăuga câteva lucruri la modul în care ne alegem liderii, la faptul că noi am cauționat furtul. Da, corupția pentru noi e o chestiune pe care am început să o definim de doar câțiva ani. În rest era văzută de descrucăreală. Da? Nu, pentru noi furtul de la stat de multe ori nu a fost considerat furt, ci era din nou descurcăreală. Am inventat inclusiv proverbe. Găina de unde scurmă de acolo mănâncă. Stai cu mierea pe degete și dacă nu bagi în gură ești prost. Da? Și așa mai departe. Adică noi am învățat tot felul de chestii astfel că să le transformăm în norme. Da? Inconștiente. Într-adevăr, cățeluși cu părul creț fură rața din cotez și se jură că nu fură, dar l-am prins cu ou în gură. Hai, și cu ou în buzunar, hai la sfatul popular. Furt, minciună, corupție, în câteva versuri, da? Pe care noi nici măcar nu le conștientizam. Da? Și atunci, logic, în momentul în care au apărut lideri care făceau fix chestiile alea, nu ni s-a părut mare șmecherie.
Pe urmă plagiatul, da? Bine, mă. Păi dracu, toți făceam cu referate.ro și luam comentariu și îl învățam pe de rost și la examen îl transcriam. Că asta era, nu ți se testa capacitatea de analiză, ci capacitatea de redare. Și atunci, păi, a plagiat, a furat intelectual. Bine, mă! Și lumea din nou a cauționat foarte tare chestia asta, pentru că e atât de des întâlnită. Da? Nu e din comunism, nu se crede că e din comunism. E de foarte multă vreme. Da, toate metehnele astea noi le avem de multă vreme. Comunismul doar le-a ridicat la o zonă de vizibilitate și la o zonă de mase, hai să zicem așa. Pentru că statul comunist crease niște mecanisme prin care te făcea complice. Știa că furi de la CAP, de pe câmp. Dar te lăsa. În momentul, da, pentru că deveneai complice și ușor controlabil. În momentul în care avea nevoie de tine, ți arăta pisica. Deci ești cu noi, ciripești despre vărătul, ciripești despre tactul, da? Ciripești despre copilul tău. Doamne iartă-mă, când citești documentele securității te apucă groaza. Da? Însă astea erau forme de control. În momentul după 90 noi am înțeles libertatea așa cum am putut să o înțelegem. Nimeni nu ne-a decodificat-o. Din nou. Și a fost un mecanism de învățare prin greșeală. Știi? Și în momentul de față încă suntem în procesul de învățare. Adică, știi, una dintre greșelile pe care noi le facem este că ne comparăm mult prea mult cu democrații de sute de ani. Măi, și aia au trecut prin astea. Și uite, democrația e o chestiune care se apără zi de zi și e foarte ușor de pierdut. Și știi, e o chestie așa sinusoidală, nu e o chestie ascendentă, totdeauna te duci din sus în mai sus. Vedem democrații puternice, cu sute de ani de democrație. Uite, Marea Britanie. Da? N-a fost nevoie de niciun glonț ca să se rupă de Uniunea Europeană și să fie victima fake news-ului și să fie antagonizată de alotozmei. Da? Marea Britanie. Când ei aveau Magna Carta, noi eram la varză viezului mânz. Da? Adică trebuie să înțelegem că lucrurile stau un pic altfel. Nu ne putem compara cu cultura occidentală, da, în ceea ce privește democrația și pentru faptul că noi nu am avut intelectuali rasați, democratici, serioși. Universitatea din Bologna, 1088. Da, Universitatea Românească a apărut la mijlocul secolului XIX, 1850 și Iași și București. 800 de ani diferență. Da, când ăia scrutau cerul și ziceau e pur simove, noi n-aveam nici măcar documente scrise. Înțelegi? Adică trebuie să ne uităm totuși la leadership, la rolul religiilor, dar multe lucruri conduc către ceea ce avem în momentul de față ca societate. Noi încă am realizat foarte multe în scurtul timp. Adică faptul că România în momentul de față, da, se poate compara din multe puncte de vedere cu state vechi, civilizate, Portugalia, Grecia, Spania, da, Irlanda și așa. Măi, înseamnă că am recuperat foarte multe, da? Sigur că mai avem mult de lucru. Da, Doamne iartă-mă, vorba lui Caragiale, le avem și noi faliții noștri. Mulți. Mă mai întorc un pic la ideea asta de complicitate, respectiv normalizat furtul, corupția și așa mai departe. Și sunt curioasă cum anume impactează poziționarea pe care o avem față de stat, dacă există, dacă e validă poziționarea asta, față de stat ca fiind o formă de bad guy, de opresor și noi suntem mici și trebuie să furăm sau e valid să furăm statul pentru că statul nu lucrează pentru noi, ci împotriva noastră, așa că un fel de Robin Hood. Dacă să ne uităm foarte atent, din păcate, statul român ne-a dezamăgit de multe ori. Da, în istoria noastră. Da, statul român a uitat de mediul rural de multă vreme. Adică când citești Gusti, spre exemplu, prima mare monografie a României, ai să vezi că, de fapt, mediul rural românesc era cu cel puțin 100 de ani în spatele mediului urban bine organizat. Distanța pe care poate în anumite lucruri o avem și în momentul de față. La nivel de educație, la nivel de igienă, la nivel de ce vreți voi. Da? Multe lucruri în mediul rural stăteau
prost și foarte prost. Pentru că statul nu știa să distribuie puținul pe care îl avea. Adică Haret este considerat marele reformator la început de secol 20 al sistemului educațional pentru că a dus școala la țară. Da? Noi n-am avut școală. N-aveam școală. De unde școală? Da? Și atunci oamenii ăștia, când a venit vremea, uite, în anii 30-40, și nu numai ei, logica au susținut populiștii. Și România a deraiat. După care am avut perioada comunistă în care din nou statul nu ne-a oferit încredere, ci mai degrabă era ăla de care se te ferește. Ăla pe care, cum să spun eu, doar îl folosești cu grijă și cu teamă. Da? Și din nou comportamentele s-au dezvoltat. Au venit anii 90 cu haosul care a existat în începutul anilor 90, în care statul era chestiunea aia quasi inexistentă. Atunci noi aveam efectiv o Românie eșuată la începutul anilor 90. Conflicte interetnice, corupție, îmbogățire exagerată, da, foștii securiști comuniști care au ajuns la putere, da, care veneau și ne promovau democrația, că ei erau niște comuniști notorii, da, și niște reprezentanți ai sistemelor de opresiune. Neîncrederea a crescut și mai tare. Da? A venit perioada de preaderare și de acolo au început să se pună niște baze totuși de încredere. Limitate, cât s-a putut realiza, făcute în stil românesc, făcute, dacă cine le punea în practică? Tot ăia. Știi? Cred că marea problemă de fapt, dar nu este neapărat cum vedem noi statul, ci cum statul ne-a văzut pe noi. Da? Pentru că în momentul în care statul ți-a dat senzația că tu trebuie să fii umil în fața lui, e o problemă. Da, nu știu ce vârstă ai, dar și nu știu dacă ai prins, n-ai cum să nu fi prins, dar ghișeele la instituțiile statului care erau că tu trebuia să te apleci. Aia era chestie de poziționare. Da? Adică eu pe scaun, eu reprezentantul statului, tu cetățeanul în fața mea, ca să stai de vorbă cu mine, nu trebuia să mă ridic eu. Adică nu eram eu servitorul tău cu ghilimele de rigoare, ci tu trebuia să te ploconești în fața mea. Să rămână, doamnă, să rămână. Iertați-mă că v-am deranjat. Da, aveți formularul 24? Nu l-am. E bine, mă obosiți, da? Să rămână, ne scuzați, da? Toate lucrurile astea n-aveau cum să genereze încredere. Da, cred că marea problemă pe care noi o avem în momentul de față este încrederea în stat și în instituțiile sale. Dar care se construiește la nivel micro. Adică, știi, prima dată contează relația mea cu funcționarul ăla cu care eu stau de vorbă, la mine în primărie, la mine în direcție de asistență, la ce mama mea mă duc, la ce instituție mă duc. Dacă ăla mă tratează de rahat, eu generalizez. Pentru că mai ești o experiență de rahat, mai are și la o experiență de rahat și atunci zice, gata, mă, asta e, frate. Da? Teoria etichetării sociale, Becker și toți ceilalți, da? Și gata, statul de rahat, e nenorocit. Dacă îi dădeai șpagă, mergea, mă. Culmea că de multe ori merge, știi? Și atunci mie convingerea că de fapt statul funcționează doar pentru șmecheri mi se întărește. Și nu mai am încredere în el. Încerc să eludez, încerc să câștig bunăvoința. Că de aici șpaga. Da? Adică eu știu clar că serviciul ăla mi este îndreptățit. Îndreptățit să-l primesc. Dacă să fiu sigur că îl primesc la standardele care trebuie. Pentru că experiența mea și a celor din jur mă face să cred că mai degrabă o să-l primesc la un standard mult jos. Bă, vin și zic, doamnă, da? Când de fapt, cum să spun, eu poate primesc fix același serviciu. Bă, dar eu am sentimentul că în momentul ăla sunt tratat cum trebuie. Culmea că de multe ori nu cerem altceva în plus. Adică nu cerem tratament diferențiat de multe ori, da? Pozitiv. Ci le cerem dreptul, consfințit de lege. Dacă să fiu sigur că îl primesc, dau. Culmea că eu nu văd ca o șpagă. De multe ori. Ci văd ca o normalitate. Cât să dai la doctor? Mă, și am și un sentiment de vinovăție. Oare i-am dat bine?
Știi? Da. Pentru că noi, că... da, oare i-am dat bine? Dacă, Doamne ferește, aia, spre exemplu, doctorița, e ocupată și n-are timp să vină în prima oră, zic, că nu i-am dat, frate, de asta mă ține. Pentru că e încrederea, pentru că noi știm că așa a funcționat. Din nou, altă teorie, teoria învățării sociale. Știi? Noi așa am învățat. Și atunci, logic, comportamentul meu e tributar. Cine poate să schimbe comportamentul? Doar cetățeanul? Sigur, are și cetățeanul responsabilitatea sa. Însă, în același timp, capul de peștele se împute de la cap și se curăță de la coadă. Adică, în momentul în care instituția statului te respectă, este transparentă, da, spre exemplu, medicul ăla se oprește și zice, îmi pare rău, în următoarea oră chiar nu am timp să vă... Sau vine o asistentă și spune, știți, un infirmieră, ce-o veni. Doamna doctor, peste o oră poate să vă vadă, ne cerem scuze, dar eu ca cetățean nu i-am dat șpaga de asta, nu vine, mă tratează ca dracu, bă, trebuie să-i dau, că altfel nu merge, știi? Nu costă mult ca timp, dar noi nu avem învățarea asta, noi nu vedem cetățeanul ca fiind cel pentru care lucrăm. Da? E asta o chestiune pe care e mai degrabă util să o decidă fiecare dintre reprezentanții instituțiilor statului, că e funcționarul de la ghișeu, că e medicul, că e asistentul, sau e mai degrabă ceva ce e nevoie să le fie setat ca și cadrul tuturor oamenilor ăstora ca să aibă obligația să se uite așa la cetățeni. Un comportament se învață. Da, adică noi tot ceea ce suntem pentru că am învățat să fim. Da. Empatia, toate lucrurile astea nu sunt chestii cu care noi ne naștem, ci le învățăm, da? Sigur, învățarea este fundamentală, fără ea nu poți. Asta înseamnă că în formarea inițială trebuie să introduci, da, ceea ce în teorie există, da, și ceea ce în teorie echipurile se învață, abordarea centrată pe nevoile clientului. Uite, medicină umanistă, abordare umanistă, are diferite denominații. Însă sigur că și fiecare poate decide. Pentru că totuși avem și liber arbitru. Da? Și aici vine un alt principiu care se numește, da, abordare centrată pe nevoile clientului. Adică eu, spre exemplu, știu că dau un exemplu că tot zilele astea discuții, ești victima violenței domestice și vii la mine la instituție să te pui o plângere. La poliție. Păi nu poți să te las o oră. Că tu ești deja speriată, ești angoasată, ești temătoare, ești. Adică în momentul în care tu vii și spui, spre exemplu, bună ziua, am venit să depun o plângere împotriva partenerului meu care m-a bătut. Adică graba în intervenție, rapiditatea demersului trebuie să fie una foarte mare. Pentru că riscul major este ca tu să intri în panică, da? Și să pleci. Și mâine să mă trezesc cu tine cu un cuțit în piept. Ceea ce s-a întâmplat de foarte multe ori. Atunci, știi, mecanismele... Sigur că eu trebuie să decid atunci și să am proceduri, norme și așa mai departe, dar și omul din față decide. Când ai venit și mi-ai zis, bună dimineața, am venit să depun o plângere. Instant. Da? În momentul în care vii și mi-a spus, bună ziua, m-am certat cu vecinul și vreau să depun o plângere că am mutat gardul 5 cm mai încolo, îi zici, bun, minunat, cred că o să pot să vă iau în următoarea jumătate de oră. Da? Sau o oră, whatever. Aia nu e o urgență care poate face diferența între viață și moarte și tu n-ai să pleci că te-ai plictisit jumătate de oră. Dar chiar și acolo am nevoie de o formă de predictibilitate. Sigur că da, eu trebuie să spun, o să vă iau în jumătate de oră, 3 sferturi de oră, pentru că asta creează încredere. Da? Încredere, transparență, da? Civilizație. Numiți-o cum vreți dumneavoastră. Însă, din păcate, s-au schimbat multe și în această zonă. Adică dacă ne uităm la relațiile noastre cu instituțiile statului, s-au schimbat mult, pentru cei care vrem să vedem, da? S-au schimbat multe în ultimii 25 de ani, însă sunt foarte multe încă de recuperat și de făcut. Sunt curioasă, Gelu, Elena Calistru a avut într-un discurs de la Unfinished Democracy o metaforă care mi s-a părut foarte drăguță și anume că suntem într-un punct în care ne curge apă prin acoperișul casei și noi
contemplăm dacă să dăm foc la casă cu totul. Și întrebarea pe care o am eu aici e de la toate comportamentele astea, de obediență, de trebuie să mă descurc cumva, îi dau niște bani salvare funcționarului individuală. public și așa mai... Da, exact. E treaba mea, nu mă ajută oricum nimeni. La revoltă și nu mai avem cum să mai avem o relație cu statul român, trebuie să schimbăm totul de la rădăcini. Cum facem saltul ăsta și ne oprim, de fapt, noi prin vreo gară intermediară sau trecem de la una la alta? Au fost gări intermediare, au fost și au fost multe. Pentru că noi suntem la momentul 2025, sau uite, am fost la momentul 2024, început de 2025, având foarte multe halte înainte. Da, adică am avut momentul 2000. Vadim Tudor. Pe urmă am avut, am avut momentul 1990. Repet, conflictele interetnice din 1990, care n-au fost puține și n-au fost simple. Da, de la ce s-a întâmplat la Târgu Mureș până la ce s-a întâmplat în Piața Universității. Pe urmă am avut toate conflictele interetnice între 1990 și 2000. Am avut nu ne vindem țara, străini afară din țară, nenorociții, etc. Am avut pe urmă, sentimente anti-evreiești, cultivate serios în societatea românească. Da, o reabilitare a legionarilor și a dictatorilor fasciști. Da? Am avut-o. Străzi, nume, busturi, memoriale și așa mai departe. Da? După care am avut momentul, pe asta s-a construit momentul 2000. Puf! Am descoperit pericolul extremist sub forma România Mare. Și am zis, vai! Până atunci a fost pe UNR și celelalte partide care erau mai micuțe, dar care veneau cu un mod de a face lucrurile, vatra românească și așa mai departe. Noua dreaptă defila pe străzi, fără nicio problemă. Da? Toate facțiunile ultra-ortodoxe din nou erau pe străzi. Da? Toată lumea și e libertate. Noi n-am înțeles că libertatea vine cu limite. Da? Ce ne face să ne lovească trenul ăsta? Când se întâmplă realizarea? Fariseismul. Doar fariseismul. Da? Pentru că ele erau acolo, toate. N-am vrut noi să le vedem. Știi, din nou revin la exemplu cuplului. Noi doi suntem într-un cuplu, da? Ne întâlnim pe stradă, vin să te iau de la birou, da? Și tu mă pupi. Acasă noi ne vorbim unul cu altul. Dar să vadă lumea, mă. Că noi suntem ok. Înțelegi? Adică dacă stai și gândești, din păcate, multe în societatea noastră sunt făcute într-un fel. Da? Și atunci, în 2000, am avut momentul ăsta, după care am avut multe alte halte, uite ca să folosesc metafora trenului, și am avut 2020, pandemia, în care am avut din nou revolte. Vacciniști, nevacciniști, nebunie la societate, încredere, da, statul care era super criticat, lumea care se simțea abandonată, da, un stat care aplica niște măsuri într-un mod atât de fariseic și cu dublu standard, încât toți eram oripilați. Mă, nu poți să spui oamenilor să stea acasă și tu să faci congres cu 5.000 de oameni. Că nu se poate duce la biserică, dar tu să faci adunări cu mii de oameni, da, băi, da, stați acasă, bă, că virusul și noi să stăm la băut în birou, să fumăm țigări, coniacul. Logică, omul ăla simplu ce înțelege? Ce, bă, vezi, mă, dacă șmecher. De fapt, e o făcătură, mă, nenorociți, mă. Ăsta pe fond, educație slabă, calitate, ce spuneam din 90, reveniment, reașezare, rebranduire a fasciștilor naționaliști și așa mai departe. Noi le-am avut pe toate. Pe toate le-am avut. Că noi nu le-am văzut. Nașpa. Eu scriu despre pericolul extremist de 10 ani. În care zic, atenție, trăim anii 30. În 2020, când a fost declarată pandemia, în martie, a fost declarată pandemia în România, dar eu am scris un articol la 2 zile după, în care am spus, principalul pericol al României, da, se numește coronavirusul și echitatea, îl găsiți pe site-ul Universității din București, unde și predau, da, în care scriam în ultimul paragraf, principalul pericol pe care România îl are este extremismul. Și uite de ce. Martie.
2020. Noi nu aveam nicio formațiune politică extremistă pe eșichierul politic. Multă lume a zis, bine, mă, exagerezi tu. Nu. În decembrie, puf, aur 9%. Am scris un alt articol, îl pot trimite și pe ăla și am zis, băi, dragilor, peste 4 ani ăștia o să fie numărul 1, nu, am zis numărul 2, dacă nu chiar numărul 1. Citiți din nou toate poziționările mele între 2020-2024, care sunt publice, nu poziționări pe pagina mea de Facebook, interviuri și la presă, Ager Press, unde vreți dumneavoastră, în care spuneam, atenție, o să ne ia cam ea dracu dacă nu facem ce trebuie, pentru că tot ce se dăște acum este neîncredere, iar neîncrederea asta va fi capitalizată de populiști. N-are cine să o capitalizeze altcineva. Dar așa s-a întâmplat și în marea criză, așa o să se întâmple și acum. Adică să nu credeți că o să se întâmple altfel. Că, Doamne, iartă-mă! Și am venit în 2024 și toată lumea a fost, aoleu, ce ne-a lovit! Bă, nu ne-a lovit. Nu ne-a surprins populismul. Ne-a surprins candidatul în 2024. Adică dacă era Simion în 2024 în locul domnului Georgescu, nimeni nu comenta. Păi da. Adică erau comentarii cum au fost și în 2025. Da? Pe noi ne-a surprins candidatul. Aia ne-a surprins. Nu faptul că a venit unul și a măturat cu toată lumea pe jos. Pentru că era o chestiune de când, nu o chestiune de dacă. Și mi-aduc aminte că inclusiv în punctele astea intermediare, eu cel puțin în jurul meu, am avut reacții de surpriză, inclusiv la momentul final de 2020, când se punea întrebarea, dar cum de au ajuns atât de repede, cum de a ajuns aur atât de repede să Uite, scoată... anul trecut am avut 2 dihonii mari în societate. Chiar ieri, da, noi filmăm pe 13, da? Chiar ieri, acum un an, a fost concertul Coldplay în București. Da, chiar. Da? Băi, o săptămână n-am mai discutat decât despre Babașa și Coldplay. Dar nu că am discutat. Bă, cu urlete, cu țipete. I s-a strigat copilul ăla de pe scenă, dă-te jos, bă, cioară, borâtă, nenorocitule, țigane, nu știu ce. Puh! Nu conta că noi eram, cum să spun eu, cu deficitul bugetar la 9%. Că prețurile explodau, că bă, la noi a contat maneaua, mă, Babașa. Mare nenorocire o săptămână, ne-am înjurat de ne-a luat, bă, presa. Era headline, cu asta se începea. La ceva timp, al doilea element, o artistă a scos o melodie feministă în care folosea niște cuvinte dure, fără perdea. Mirel, da? Bă, din nou societatea. Bă, dar nu se poate, bă, băiatule. Femeile, noi, bărbații, nenorociții. Și din nou săptămâna a fost nebunia lui Salam. Ia zi, rasismul există în societatea românească? Da. Misoginismul există în societatea românească? Bă, numai ce au murit o altă femeie. Da? Dar la noi n-a fost o nevoie de dezbatere. Zicem, bă, stai puțin. Hai să vedem cum bandajăm rănile pe care societatea le are. Noi am spus, noi avem asta, nenorociți-vă. Femeilor, țiganilor, Pe chestiile astea s-au construit. Pe dihoniile astea s-au construit. Și a fost atât de ușor de antagonizat și pe un alt subiect. Da, cu câțiva ani în urmă am avut Coaliția pentru Familie. Cu câțiva ani înainte am avut, când au vrut să construiască ăștia o moschee în București și s-au dus ăștia care acum sunt mari suveraniști, da, chiar ăștia, să sacrifice porci pe terenul ăla, să spurce terenul. Și dacă vreți, continui. Dar țara cu cea mai mare diaspora activă după Siria la nivel global, ca procent, în care aproape nu există familie în care să nu aibă o persoană în afară la muncă, e cea mai intolerantă față de migranți. Ia, adu-ți aminte cum era venetic în poveștile noastre. Ce însemna străinul când eram noi copii? Da, printre altele veneau și ne luau femeile. Asta din nou, noi bărbații, știi, statut, rol și status în sociologie. Ce înseamnă femeia? Păi bunul ăla de care noi dispunem și vine altcineva și mi-l ia. Băi, cum adică o bate arabul și nu o bat eu? Păi eu trebuie să o bat. Știi? E o victimă, deci. Înțelegi? Adică atât de
multe, pe care lumea n-a vrut să le vadă. 2009, raportul Comisiei Prezidențiale privind analiza riscurilor sociale și demografice. Am fost unul dintre cei care au lucrat în echipă. Băi, sunt bătrân, trăiți ara. Aoleu, citesc lucrări din 2009. Dar reluați-l, vă rog. Și uitați-vă cu ochii de 2025. Tot ce spuneam noi acolo, în momentul de față, e realitate ca riscuri sociale. Tot! De la consum de droguri, prostituție, pornografie, trafic de carte, demografie, violență domestică. Toate! În 2009! Da, cu președintele României care a girat raportul ăla, în vremea era Traian Băsescu, cu prim-ministru participând la lansarea raportului, da, și cu 3 sferturi de guvern. Nu, că nu știam. Am fost surprinși. Pe bune, mă, hai să fim serioși. V-a durut în cur. Pe toți. Și pe noi cetățenii, și pe politicieni. Dar știi, pe noi cetățenii ne-a dorit prima dată în cur. Da, ferească Dumnezeu să te doară, unde am zis. E nașpa. Da? Și pentru că în momentul în care eu te urăsc pe tine că asculți alt gen muzical, mă, nu că nu-mi place, mă, te urăsc, te consider inferior. Ești un nenorocit. Alt gen muzical. Tu îți dai seama? Alt gen muzical. Nu mi-ai luat paharul de apă, nu mi-ai luat... ai plătit factura mai puțin decât mine. Băi, asculți altă muzică. Mă, muzică, Doamne, iartă-mă. Și noi am ajuns să ne urâm pe chestia asta. În copilăria mea se băteau rockerii cu depeșarii. Bă, da, ce bătăi erau, frate. Că ascultau alt gen muzical. Deci nici asta nu e tocmai nou. Nu e nimic nou. Absolut nimic nou. Dar dacă tu nu adresezi rănile alea, logic ele se perpetuează. Mai mult decât atât, transformă anormal în normal. Pentru că dacă el n-are un răspuns din partea societății, din partea fiecăruia dintre noi, de echilibrare, de așezare, e ca o boală, Doamne iartă-mă, se acutizează. Da? N-are unde să se ducă. Aici, uite, am o curiozitate legată de oamenii care sunt în poziții, fiecare dintre noi, nu neapărat poziții oficiale de putere, dar care sunt în poziții în care percep că au vreo formă de superioritate, fie ea morală, instituțională, de orice natură. Ascult muzică mai bună decât tine, da? Deci asta mă face în vreun fel în mintea mea mai bun. Cum ne uităm noi la pozițiile astea în care avem o formă de superioritate sau de putere și ce se întâmplă când există atentate la ele? Eu am trecut prin chestia asta. Aveam vreo 25-26 de ani și devenisem unul dintre cei mai tineri cercetători ai Academiei Române. Lucram și în cercetare. Bă, și mă consideram cel mai deștept, cel mai frumos, mă uitam la mine, ziceam, mamă, ce m-a ajutat la mine, frate. Sunt și deștept și frumos, începusem să fac bani, toate lucrurile. Când m-am dus în ședințele de echipă de cercetare, eram cu grei sociologiei românești. Da? Și eram și eu gică de la colț. Măi, n-am realizat că ești gică de la colț. Eu credeam că sunt mare sculă de sunt lângă ea. Înțelegi? Atunci când mă consideram mare sculă. Mă, și vorbeau aia despre chestii nu pe care eu nu le citisem. Despre care n-auzisem în viața vieților mele. Și din ăla care eram foarte deștept, mă consideram foarte deștept, mă simțeam ultimul prost. Și mă făceam mic în colțul meu să nu mă întrebe dracu aia ceva, să mă fac de brahat, știi? Logic că eu pentru ei eram un ciuriburi, nu mă întrebam, eram și eu pe acolo, da? Nu mă întrebau mare lucru, mă păream și inteligent, dădeam așa din când în cap. Știi, și mă duceam acasă și citeam, spre exemplu, vorbeau despre roșii, citeam despre roșii. Bă, și citeam 2 săptămâni până la următoarea ședință numai despre roșii. Știam câte soiuri de roșii, cum se cultivă, ce face, ce-am gata, te-i sparg data viitoare. Da? Mă duceam la a doua ședință, culmea că și el mai vorbeau despre roșii. Vorbeau despre castravete. Eu nici despre castravete n-auzisem. Da? Și din nou, iar, mic în colț, îngerașul meu ce mi-a dat Dumnezeu, să nu mă întrebe ea, Doamne, iartă-mă ceva, știi? Și la un moment dat mă duc la Marian Preda, actualul rector al universității, care era colegul meu, stai seama, colegul. Da? El era decanul facultății, mentorul meu dintotdeauna, da?
Și mă duc la el și spui, bă, Marian, uite ce dracu, bă, uite așa. Și începe la să râdă și zice, bă, fii atent, faci o greșeală pe care mulți am făcut-o. Te compar cu cei mai proști ca tine. Dacă vrei să devii bun, uite-te dracu în sus. Că s-ar putea să te ia capul. Bate-mă cu ăia. Nu ți arăta șmecheria față de ea mai slabi, că spui ceva despre tine. În momentul în care vrei să evoluezi, ridică capul. Și ai să vezi că tu ești amebă în lanțul trofic. De fapt, asta e toată povestea. Știi, grecii numeau antici filozofii, știu că nu știu nimic. Numește modestie. Numește conștientizare de sine. Numește cum vrei. Însă în momentul în care tu te consideri superior pentru niște chestii care țin de gust, că ai dat exemplul ăla. Mă, romanii ne spun de vreo 2000 de ani, de gustibus non disputandum. Apropo, nu e discutandum. Dar e disputandum. Adică nu ne certăm pe gusturi, trăițar. Că ce-ți place ție nu e neapărat ceva superior. Doamne iartă-mă, rezonezi cu aia. Dar am și eu dreptul să-mi placă altceva. Știi? Dar pentru asta trebuie să ai reflexie. Dubito, ergo cogito, toate chestiile alea cartiene, știi? De cartiene. Adică trebuie să ne gândim un pic, da? Din nou, comportamentele se învață. Noi am fost învățați să ne considerăm superiori pentru că suntem altfel. Motiv pentru care mă duc către următoarea mea întrebare și anume, cum anume putem să ne încurajăm noi pe noi, respectiv noi între noi, să putem să acceptăm cu mai mare deschidere că nu suntem nici vreun buric al pământului, nici cei mai deștepți și nici superiori de vreun fel, doar pentru Nu că... ne suntem suficienți. De aici plecăm. Și noi am scos niște povești pentru copii cu un titlu foarte superb, da, foarte superb, haide, pleonastic, da, un titlu foarte mișto, da, care se numește Nimeni nu zboară niciodată singur. Da? Adică uneori unii dintre noi trăim în peștera lui Platon. Fie că o conștientizăm, fie că nu o conștientizăm. Cunoașterea la care avem acces întotdeauna este limitată. Avem nevoie de oameni în jur, da, care să ne provoace să ajungem la o cunoaștere superioară. Dar să ne provoace într-un fel în care noi să răspundem. Știi? Normal că unora dintre noi le lipsește reflexia. Nu pentru că noi n-am avea-o în interiorul nostru, ci pentru că ea n-a fost gândărită de nimeni. Știi? Și atunci trăim în adevăruri absolute. Femeia este prelungirea inutilă a organelor sexuale. Femeia nebătută e precum calul răstrunit. În jurul meu, revin la mitul peștera lui Platon, văd femei care sunt victime, văd un mod de comportament care mi se decodifică ca fiind universul. Aia e! Mă, nici nu știu ce înseamnă altceva. Că n-am văzut altceva. Repet, când am venit din București, din Galați în București, am zis, Doamne, trăiți ție. Nu văzusem Bucureștiul. Nu înțelegeam. Mi-aduc aminte prima reacție când eram puși și am văzut o persoană de culoare, mai de culoare decât mine. M-am oprit și am zis să mor eu, dacă mai spuneți vreodată că sunt negru, uitați-vă la ăsta, fraților. Da? Nu văzusem. Acum am în familie persoane africane. Da, nepoate mea e căsătorită cu un african. Da? Da. Da, atunci era, cum să spun, noi de acolo am plecat, era inimaginabil. Nu știam. Ca să te expui, nu ești doar tu însă suficient. Pentru că nu e ușor să ieși din zona ta de confort de unul singur. Trebuie să fii provocat să ieși din zona ta de confort. Și aici din nou revenim la încredere, bată vină. Da? Adică noi doi suntem prieteni și te duc într-un mediu, da, altul decât al tău, cu care tu nu te simți foarte confortabil. Pentru că antidotul rasismului și toate dudele astea este cunoașterea. Măi, când tu ai fost crescută că dacă nu stai cu minte, vine țiganul și te fură. E ciudat pentru tine să mergi la o nuntă de romi. Nu? Doi, tu ai mentalitatea ta, că acolo o să fie cu manele, cu buriceală, cu bani la lăutari, șmechereală.
Da? Degeaba zic eu, bă, atenție, n-are nicio legătură cu ce crezi tu despre. Că tu zici, nu mă reprezintă, frate. Tu trebuie să ai încredere ca să mergi în mine. Cum să ai încredere în mine ca să mergi la evenimentul ăla. În momentul în care vezi, dacă ai reflexie, din nou, vezi cu mulți de dacă, da? Gândire critică, da? Autorealizare, da? Piramida lui Maslow. Tu vii și, bă, să-mi ba picioarele. Ai epifanie. Sau uite, demersul filozofului platonician din mitul peșterii, știi? Și în momentul ăla vii și zici, bă, stai puțin, că eu am văzut și altceva. Deci nu mai generalizăm. Da, tu trebuie să ai încredere prima dată. Deci nu ți ești suficient, ca să-ți răspund direct la întrebare. Da? Nu e suficient. Ci noi, ăștia care trebuie să oferim cunoaștere. Podcastul ăsta e un mod de cunoaștere. Că de asta sunt aici. Dar crede-mă că am obosit să spun aceleași lucruri. Da? Hate-ul, bullying-ul pe care mi-l iau zilnic e la nivel foarte mare. Nu vă închipuiți. Nu vă puteți închipui. Însă, eu o consider o chestie, cum să spun, care ține de un tip de asumare. Când am intrat în jocul ăsta, nu mă așteptam să am doar fani. Da? Și nici nu mi-aș dori să am doar fani. Însă lumea fetei mele o să arate și cum o fac eu să arate. Iar eu îmi doresc pentru copila mea o lume mult mai bună, în care ea să aibă cât mai mulți suporteri, pentru că nu o să o pot să o păzesc nici ca fată. O să fie mulți care o să-i pună mâna pe fund considerând că încearcă. Apropo, e datoria bărbatului să încerce, femeia e proastă dacă pică. Da? Tu ai fost învățată, contează lungimea fustei dacă se luau băieții de tine pe stradă. Dar mizeriile alea pe care le auzeam când eram puști. Fata, ți-a căzut vata, fă, ce bună ești. Niște mizerii, dar pe care noi nu le realizam. Erau, da, și fetele săracele, dacă nu se răspundeau, era da, trebuia să și răspundă, mă, să se simtă, cum să spun eu, fericită, mă, că tu le adresezi cuvinte de genul ăsta. Da? Și veneai acasă și spuneai, spre exemplu, băi, uite, să m-au fluierat niște golani. Dacă ești îmbrăcat așa, spuneau ai tăi. Înțelegi? Tu ai nevoie eu am nevoie pentru fata mea de oameni care să nu acționeze așa. Și să înțeleagă, spre exemplu, că o agresiune e o agresiune. Să înțeleagă că o fustă scurtă nu e o invitație la a fi fluierată și să pune mâna pe cur. Să înțeleagă că a ei culoare nu e nici ceva superior, nici ceva inferior. Da? Ci ține doar de o diversitate. Da? Și că fiecare trebuie să fie tratat în funcție de ceea ce face, nu de ceea ce se crede că poate face, în funcție de stereotipurile și prejudecățile pe care noi le avem. Dar pentru asta trebuie să fac ceva. Acum. Unde se găsește mecanismul ăsta al nostru care să ne îndemne la a ne expune la disconfort în condițiile în care noi putem foarte bine să trăim confortabil uitându-ne la ecranul ăsta și având informație care ne confirmă biasurile livrate constant? Omul e un animal social. Nu uita. Și nu tot social găsesc și acolo? Sigur că da, dar trebuie să aibă alternative. Omul nu consumă doar un produs. Nu mănânce aceeași mâncare zi de zi. Oricât de mult ți-ar plăcea. Dar sigur, tu ai și contactele tale sociale în viața ta de cu zi cu zi. Numai că eu, cel care am nevoie de tine ca suporter, eu trebuie să te tratez cu respect și uite, acțiune centrată pe nevoile clientului. Eu trebuie să știu să te iau. Din nou revin la exemplu de cuplu. Și folosesc foarte multe exemple de cuplu ca lumea să înțeleagă, pentru că un cuplu, familia este microcelula universului, da, societății. Cum ne comportăm în familie, de foarte multe ori ne comportăm și în societate. Sau extrapolând comportamentele din familie, le acceptăm, cauționăm, tolerăm și când se întâmplă în societate. Da? Noi doi suntem cuplu. Și revenim la povestea de ceartă. Tâmpitule, băule, bag, fac, dreg, înjur. Tu crezi că dacă eu aud pe stradă chestiile astea, mi se par aiurea? Nu, că eu ți le-am spus acasă. Da? Adică îl văd pe altul că o înjură pe aia și zice, bă, gamea, și faci-mea.
Eu ți-am zis asta acasă. Deci, în cel mai fericit caz zici, bă, mai încet, mă, te rog eu frumos. Dar aici ține tot de mă deranjezi pe mine. Spune-i dracu ce vrei să-i spui separată. Da? Nu trebuie să aud eu. E din nou o chestie. Adică eu nu vin și zic, bă, respect, bă, că în fața ta e un om. Poți să-i spui același lucru și frumos. Eu nu spun asta. Eu spun mai tonul. Da? Adică n-am o problemă cu ce îi spui. Am o problemă de cum o spui. Da? 2. Noi când ne certăm, din nou nu vorbim zile întregi. Păi când se ceartă alții, da, și nu vorbesc între ei și doar ți acuză. Logic că eu găsesc un comportament normal. Hai să facem reversul. Noi doi ne certăm. Și în momentul în care tu ridici vocea, eu mențin vocea jos. Și zic, bine, crede-mă, chiar te înțeleg și pe tine. Uite, chiar dacă nu sunt de acord, să știi că te înțeleg și apreciez foarte mult. E foarte posibil ca tu să te calmezi. Dacă tu ridici tonul, eu ridic tonul, tu ridici tonul, eu ridic tonul, următorul pas e luăm ceva și ne dăm în cap. Nu? Niciunul dintre noi nu e învățat să șteze. Comportamentele sociale, da, se schimbă. Știi, receptor, emițător, canal de transmisie, feedback, schema de comunicare. Mai atenție, trebuie să folosesc canalul tău de transmisie dacă vreau să ai feedback. Al tău. Asta înseamnă că trebuie să te respect. Și apropo, respectul prima dată se oferă și după aceea se cere. Noi am fost învățați invers. Respectul se câștigă. Să mori tu. Asta înseamnă că tu, de la început, ești în poziție inferioară, ca să ai respectul meu, trebuie să-l câștigi. Că eu superior, adică ca să câștigi ceva de la mine. Tu trebuie să faci eforturi de 3 ori mai mult, pentru că eu sunt eu, bă. Adică eu să zic ție fă, dar tu să-mi zici domnul. Adică e absurd, tu înțelegi? Dar noi așa am fost învățați în mama măsii. Dacă stăm și o gândim puțin, schimbarea într-adevăr începe cu noi, dar nu este suficientă. Da, pentru că eu trebuie să fac eforturi mari, foarte mari și pe o perioadă lungă ca să pot să schimb cu tine, să te schimb ceva la tine. Că tu, spre exemplu, ești obișnuit într-un mod conflictual. Ăsta e modelul. Eu trebuie să înțeleg că tu ai niște traume, niște comportamente care nu sunt în zona mea. Mă, nu e ușor să mă bat pentru relația mea cu tine 10 ani. Când sufletul meu sângerează de fiecare dată când tu țipi, când mă jignești. Nu e ușor. Dar undeva deasupra e o chestiune care ne ține împreună. Și alea sunt niște chestii pe care tu trebuie să ți le punctezi. Revin la povestea de relație. Pune pe un caiet studențesc câte motive ai ca să te desparți de partenera ta și în partea dreaptă câte motive ai ca să rămâi. Fă exercițiul ăsta când ești calmă. Fă și exercițiul ăsta când ești nervoasă. Ai să vezi că numărul motivelor cu care să nu mai fii împreună scade dramatic în momentul în care ești nervoasă. Dramatic. Băi, e posibil să rămână doar unul. Dau un exemplu, copiii. Numai că în momentul de compromis care înseamnă trecem mai departe și continuăm împreună. Compromisul nu înseamnă doar trecem mai departe, ci continuăm să lucrăm împreună. Ăla e compromis. Da? Motivul ăla s-ar putea să contrabalanceze toate celelalte negative. Noi asta trebuie să înțelegem. Trebuie să punem pe caietul la studențesc în momentul de criză. Da? Cât mai multe motive în momentele de criză. De ce lucrăm dracu împreună? Ce ne unește, mama măsii? Pentru cine facem? Ce lăsăm în spate? Legacy în engleză, care înseamnă mult mai mult decât moștenire. Da? Adică noi asta trebuie să facem, dar noi nu facem lucrurile astea. Așa, și ce, nu o să mă descurc fără tine? Da? Lasă-mă, stau eu la mila ta. Din nou, noi n-am fost obișnuiți, noi am fost crescuți într-o zonă de individualism. Ciobănașul mioritic nu înțelegea că, de fapt, el dacă lucrează împreună cu ceilalți 2 ciobănași, da, oile lor vor fi mult mai bine păzite. Pentru că, Doamne iartă-mă, sunt 3 ciobani cu 30 de câini și cu nu știu ce care păzesc niște oi. Da? Și întorcându-mă la subiectul ăsta al tensiunilor care s-au creat în perioada alegerilor. Dacă ne uităm la fiecare îl critică pe celălalt, fiecare vede, suntem în 2 tabere și fiecare vede ce-i greșit la alegerile pe care le face celălalt.
din punctul tău de vedere, cine anume e responsabil să înceapă conversația și să vorbească pe canalul de comunicare al celuilalt? Eu am obosit să mă uit către alții. Am îmbătrânit. Eu cred că eu sunt principalul responsabil pentru ceea ce se întâmplă în jurul meu. Asta e următoarea întrebare, și anume cum anume ne responsabilizăm. Dar nu trebuie să ne responsabilizăm, trebuie să fim foarte egoiști. Eu tot ceea ce fac din egoism. Și vorbeam de Maria mea mai devreme. Bă, ce fel de societate îmi doresc eu pentru copila mea? Ce fel de societate îmi doresc pentru nepoții mei? Ce fel de societate îmi doresc pentru bătrânețea mea? Iau așa, dar nu trebuie să mă gândesc neapărat la copii, trebuie să mă gândesc la mine, mama mă zi. Bă, îmi doresc o societate în care, cum să spun eu, să fiu respectat mai mult, da. Bă, trebuie să respect. Asta e baza ăsta e lucrul numărul 1. Prima dată trebuie să respect. Vreau o societate în care opinia mea să nu mă ducă la pușcărie? Da. Bă, ghiși ce? Nu pot să propun pentru opinia altuia să se ducă la pușcărie. Da? Vreau o societate în care, cum să spun, faptul că eu sunt rom, femeie romă, gay, să nu mă transform într-o țintă. Da, trebuie să ofer asta în pana corpului. Știi? Adică it's bloody simple. Din nou, la noi se numește the golden rule, regula de aur. Biblic este ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Totuși, spuneai mai devreme că noi suntem țara cu a doua cea mai mare diasporă. Sigur că da. Siria. Și totuși suntem printre cei care se uită cel mai negativ la imigranți. Deci pare că nu prea funcționează moneda asta. Nu, ba da, pentru că evoluții s-au întâmplat. În condițiile în care statul n-a investit, în condițiile în care noi n-am investit. Înainte să investească statul onest, uite-te la tine. Nu te uita la alții. Da, extrage statul pe cei... Zic, băi, de câte ori am discutat eu pe subiectul ăsta, cu cei din jurul meu? Și hai să vezi că poate n-ai discutat deloc. Cum am comportat eu față de ceilalți? Când a fost un subiect de genul ăsta? Varianta 1, atitudine superioară, de genul nenoroce. Un rasist, un dement, nici nu vorbesc cu el, dă-l dracu să nu mai văd la noi. Sau cu înțelegere, considerând că, bă, cum să spun, eu înțeleg unde ești, că chipule să la deșteptul, mă. Eu așa mă consider, la deșteptul. Nu stă la deșteptul. De acolo am pornit. Nu? Mă, cum îți arăși tu deșteptăciunea? Trăiți arție familia ta. Da? Arătând cu degetul către ăla? Prostul dracului, nici să mai vii la masa mea. Păi nu ești deștept, mă, ești tot prost. Ești mai prost decât ăla. Că ăla măcar vine să stea de vorbă cu tine și exprimă opinia lui. Bună, proastă, ascult-o. Și lucrează cu ea. Dă-i argumente pe înțelesul lui să reflecteze. Știi? Deci, repet, înainte să te gândești la ce a făcut statul, uite-te la tine. Ai o vârstă, ai o experiență, ai avut acces la o tonă de mecanisme de schimbare socială. Corect? Hai, dezvoltă tu. Și ai să vezi că când ai întrebarea asta în minte, zici, bă, am făcut ce am putut, bă, n-am făcut suficiente, da, bă, știi, și ai răspunsurile tale și de acolo pleci. Că în momentul în care stai de vorbă cu tine însuți prima dată, sau cu tine însăți în cazul tău, da, stai de vorbă, realizezi și ce ai de făcut. Dar te uiți critic constructiv și la lucrurile pe care nu le faci neapărat bine sau suficient. Păi nu le transforma, Doamne, iartă-mă, în motiv de flagelare. Nu e de asta. E ok, aici suntem. Ce am făcut, nu mai poate fi întors. La revedere! Mă, dar am învățat ceva din povestea aia? Că ce fac de acum înainte depinde și de mine. Da? Adică nu e un dat. Noi avem liber arbitru întotdeauna. Putem să facem aia sau nu putem să facem aia? Ce facem spune ceva despre noi. Însă în momentul în care eu nu fac nimic și aștept ca toată schimbarea să vină de la tine, bă, tot superioritatea e trăiți arție. E orice, dar e orice. Știi? Bă, dar nu e solidaritate, nu e empatie, nu e frumusețe, nu e ce vrei tu. E tot un tip de superioritate. Să fac altul, mă. Tu știi că te fac eu? Bă, dar tu știi?
Dar când să le mai fac și pe astea? Păi așa spune și ălaltul, mă. Fă tu ceva primat. Îndreaptă tu, că aia ține de tine. N-ai nevoie să controlezi. În cuplu din nou, suntem noi doi. Mă, nu te aștepta ca celălalt să lase vocea dacă tu nu o lași. Nu te aștepta ca celălalt să aibă înțelegere în condițiile în care tu nu ai înțelegere. Ca ăla să facă de dragul tău în condițiile în care tu nu faci de dragul lui. Și de dragul nostru. Că în orice relație nu există doar eu și tu. Există și relația mama măsii, că e o entitate distinctă. Faci anumite lucruri de dragul relației, pentru că ești conștient că tu cu el sau tu cu ea faci relația aia. Dacă unul dintre noi doi nu se simte împlinit în relația aia, o să fie relație disfuncțională. Asta e și societatea. Adică dacă ăla se simte trădat, antagonizat, pus la colț, considerat inferior, uitat, abandonat, cum ai vrea, mă, să fac? Zice mersi că până acum oamenii ăștia, mulți milioane în România, s-au manifestat democratic la vot, tati. Că noi încă n-am avut ieșiri pe stradă. Și Doamne ferește să fie. Însă în ritmul ăsta e doar o chestiune de când, nu o chestiune de dacă. În situații în care sunt foarte conectată, să zicem, la social media și vin către mine tot felul de știri. Toată ziua mă uit la conflictul din Ucraina, toată ziua mă uit la ce se întâmplă în Gaza, toată ziua mă uit la perioada alegerilor din România și aud despre toate pericolele pe care eu le percep, fie la adresa mea sau altor oameni, și ajung într-un punct în care explorezi angoasă, teamă, exact, sunt într-o gaură din care nu mai pot ieși. Întrebarea mea e în procesul ăsta al fiecăruia de a se responsabiliza, respectiv a acționa în limitele pe care le are. Eu nu cred că pot singur. Ne întoarcem la împreună. Eu cred că, știi, diferența în dezvoltarea noastră este că am avut oameni, poate, în jurul nostru care au crezut mai mult în noi decât noi înșine. Știi, e normal când trăiești în întuneric să vezi doar întuneric. E normal. Știi, când lucrezi cu cuie să vezi doar cuie și la fiecare să simți nevoia să le dai în cap. Că asta ai făcut toată viața. E normal. Știi, acolo eu cred că, știi, e foarte ușor să-i spune omului, fă, ceva, du-te, uite-te, dă-ți timp. Nu poate. Nu poate, pentru că emoțional, omul e distrus. Teama, frica, angoasa, sunt niște sorturi emoționale al dracu de puternice. Și acolo ai nevoie de îngerașul. Îngerașul ăla care se așează pe umărul tău, ăla bun. Că ăla rău tot vorbește. Știi că toți avem îngerași, știi? Și ăla rău tot vorbește. Și ai nevoie de îngerașul bun care să vorbească. Din punct de vedere biblic, Dumnezeu nu vorbește direct, vorbește prin oameni. Ai nevoie de oameni. Dar nu trebuie să-i ceri tu, ci ei trebuie să vină spre tine. Rețele, resorturi, puterea lui împreună. Da, despre asta e vorba. Și dacă te uiți foarte atent și foarte onest la propria ta dezvoltare, ai să vezi că diferența între ceea ce unii credeau că poți fi și ceea ce ești e dată de cei care au crezut mai mult în tine decât ai crezut tu însăți. Am fost învățați în anumite feluri, cu angoase, temeri, super încrezători. Știi, există și reversul, da? Să faci ce vrei tu. Da, și au fost, pe urmă, la un moment dat, niște oameni care și-au dat puțin din timpul lor și prin gesturi simple, poate, ne-au făcut să realizăm lucruri. Uite, tu m-ai menționat mai devreme de epifania mea de la 20 ceva de ani, da, când mă consideram al dracu de deștept. Da? Dacă omul ăla nu-și dădea cele 5 minute, 3 minute, că Dumnezeu a durat dialogul nostru, da, și eu nu aveam reflexia, dacă omul ăla nu-mi dădea mesajul astfel încât eu să-l înțeleg,
Dacă îmi cita din Kant, Hegel și 3, autori, ziceam, bă, deștept, dar n-am înțeles nimic, ca să mor eu. Dar a folosit un limbaj astfel încât eu să-l înțeleg, adresându-mi valorile mele. Da? Dacă era nevoie de Biblie, cita din Biblie. Dacă era nevoie de Coran, cita din Coran. Dacă era nevoie de haladeală, era pe haladeală. Da? Micuțul i-a explicat lui Nicu Șordan ce înseamnă haladeală. Da? Harneală, scuză-mă, da? Și așa mai departe. Da? Adică dacă stăm și ne gândim la toate chestiunile astea, eu cred foarte tare în puterea lui împreună. Din nou revin la familie. Cei care suntem în relație de multă vreme, o să vedem dacă suntem foarte onești cu noi, o să vedem cât de multe comportamente din partenerul nostru, ale partenerului nostru le-am preluat. Lucru care inițial, dacă ne întrebam când eram singuri, mai face asta vreodată? Eu? Niciodată, frate. Eu de căcat chestia asta nu o fac vreodată. Păi și acum mi se pare normal. O faci de dragul celuilalt. O faci pentru a crea un moment de conexiune. Împărtășim valori. E schimbare socială, comportament social. Repet, un comportament depinde de context și de situație. Situația e altă. Da? În momentul în care apare un copil, comportamentele cuplului se schimbă din nou foarte tare. Da? Pentru că tu realizezi că un copil face ce vede, nu ce îi se spune. Și atunci nu te mai cerți aruncându-ți perne în cap și zicându-ți toate dudele în sufragerie. Eventual, să zice, dacă tu te duci frumos într-un dormitor și ții pe unul altul. Eventual. Ferească Dumnezeu. Doamne ajută să nu țipăm unii la alții. Eu cred că putem auzi la fel de bine și dacă folosim tonul ăsta și dacă ne înjurăm. Din contra, de înjurătură nu mai auzi. Nașpa. Da? Și atunci, cred că trebuie să ne uităm de fapt că nimeni nu zboară singur. Avem nevoie de ceilalți. Dar ceilalți nu vin doar pentru că ei cred în mine, ci și eu trebuie să cred în ei. Spune-mi cine ești. Nu, cum e? Spune-mi de cine te înconjuri ca să spui cine ești. Dar aici omul e animal social, bată la vina. Din păcate sau din fericire? Da, din fericire. Eu cred că din fericire. Știi, Rousseau avea acum câteva sute de ani, spunea că omul se naște bun, societatea îl distruge. Asta eu aș completa. Tot societatea îl face și bun. Mulțumesc tare, tare mult. Eu aș încheia în nota asta. Zi-mi dacă mai e vreun gând pe care vrei tu să-l completezi. Cum să spun, pentru orice greșeală pe care am făcut-o în acest podcast, în această discuție, ofer scuzele mele. N-a fost cu intenție, dar intenția mea, repet, este una extrem de egoistă. Copila mea, care are acum 2 ani, dar are nevoie de foarte mulți susținători în viața ei de adult. Eu am 50 aproape în momentul de față. Deci în momentul în care copila mea o să fie de vârsta celor care ne ascultă, 20 ceva de ani, cu precădere, știu că este publicul vostru, până în 30 și, da? Cu precădere ca și fundament. Deci în momentul în care fiica mea va avea 20 de ani, cei care ne ascultă, în marea lor majoritate, vor fi coloana vertebrală a societății. Societatea fetei mele va depinde de ei. Așa că rugămintea mea este, dar în momentul în care aveți nevoie de un chip pentru care să luptați, să vă uitați la mea fată. Mulțumim din inimă, Gelu. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz.
Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.